Gabriela și sunt instructor de aerobic la Alex Gym. Sunt încântată să vă anunț că sala noastră de aerobic de la clubul Alex Gym a trecut printr-o transformare completă. Spațiul a devenit modernizat, devenind un loc energizant și perfect pentru antrenament. Salut! Sunt Marian. Așteptăm cu nerăbdare să vă alăturați comunității noastre și să descoperiți beneficiile unei vieți active. Vă invităm să veniți, să vizitați sala și să începeți un nou capitol alături de noi. Ne vedem la Alex Gym! Sunt Petru Palabiu, personal trainer, multiplu campion la culturism. Vă aștept la Alex Gym!